Direcția de Sănătate Publică desfășoară o acțiune de control a spitalelor publice din județul Giurgiu pentru ca acestea să răspundă cerințelor pacienților în perioada sărbătorilor de iarnă. Este vorba despre o acțiune națională organizată de Ministerul Sănătății. Verificăm necesarul de medicamente pentru această perioadă, verificăm stocurile de medicamente existente la această dată, verificăm stocurile de dispozitive medicale de care au nevoie spitalele în această perioadă. De asemenea, verificăm cu foarte, foarte multă atenție planul de lucru al medicilor în această perioadă. Autoritățile sanitare vor inspecta și capacitatea spitalelor și măsurile de a preveni anumite situații de urgență ce pot apărea iarna. Totodată vor fi verificate serviciile județene de ambulanță, dar și centrele de permanență. În atenția inspectorilor se mai află segmentul de medicină rurală, mai exact programul medicilor de familie, al asistenților comunitari și al mediatorilor sanitari. Nu vor fi uitate nici farmaciile, al căror program este destul de important pentru populație. Mai verificăm în această perioadă și activitatea unităților numite farmacii. Dacă în orașul Giurgiu există un număr destul de mare de farmacii, poate 26-29 de farmacii, și ele au un program riguros, o problemă care trebuie să o rezolvăm și care cu siguranță, după ce o vom pune la punct, o să și mediatizăm, este aceea orarului farmaciilor sau punctelor farmaceutice din zona rurală. Sunt suficiente localități în care există unități farmaceutice, dar trebuie să vedem și programul pe care îl vor avea în această perioadă. Din data de 10 decembrie, de când a început acțiunea, echipele de control au trecut în revistă Spitalul de Pneumoftiziologie Izvoru și Spitalul Orășenesc din Bolintin Vale. Unitățile sunt într-o formă bună, au stocuri de medicamente, pentru necesarul care mai trebuie completat sunt lansate comenzi care vor veni până pe data de 20 decembrie, probabil data la care și depozite de medicamente vor mai lucra, poate perioada în care vor lucra și unitățile bancare, nu știu exact programul acestor unități, dar comenzile sunt deja lansate și vor veni medicații. La Spitalul Izvoru deja au un stoc de medicamente care ajunge și pentru luna februarie. Ultimul pe listă este Spitalul Județean Giurgiu, acolo unde autoritățile sanitare și-au început activitatea de control de astăzi. Acțiunea de verificare se încheie pe 15 decembrie, iar în data de 19 a acestei luni, toate datele colectate de pe teren vor fi prezentate în cadrul unei videoconferințe organizate de Ministerul Sănătății.